avem test acum și ea ne-l dă în 10 minute să-l facem, dar să moră de noi tâmpită. Hai tu, Cătălina, nu mai fi așa o javră și fi înțelegătoare, că poate ai avut probleme femeia, lasă-o în pace. Înțelegătoare, ce să înțeleg asta din problemele? Vezi că a ajuns. Oh, vai. Bună ziua, copii! Doamna, ce-i chestia aia? Ce chestie? Ia spune-mi. Te referi la părul meu? Păi da, știți, am fost și eu la salon, la coafăr, să fac o schimbare. Ce spuneți, dragii mei, vă place? Doamne ferește, evident că, dar ce se crede asta, Elsa? Da, doamna, normal, e foarte frumos. Uitați-vă la voi aici că sunteți o împărăteasă nea după vremea lui Pazvan. Taci din gură, e foarte frumos, doamna, chiar vă stă de minune. Mulțumesc frumos, că oricum am petrecut o zi întreagă la salonul ăla, deci chiar ar trebui să vă placă. Deci prima oară m-am dus chiar în cap, apoi am pus extensii ca să fie original, natural, albastru. Nu e frumos? Nu! Da, cum să nu fie frumos? Taci câte odată, cum să vă v-ați dat în oglindă, ce frumoasă sunteți, mai bine ta nici măcar nu se putea, sunteți genială femeie. Da, doamna, hai să trecem acum la lecțiile noastre. Temă, facem verificarea temei? Temă? Ce temă, Maria? Stai, mă, ce frumoasă sunt. Da, tema, nu știu, nu v-am dat temă, nu știu ce am făcut. De ce râzi, Cătălina? Lăsați, doamna, în pace, o gâtlă puricii pe cerul gurii, n-are nimica, lăsați-o în pace, vă rog frumos. Stai că nu înțeleg, am zis ceva greșit, de râde, stai că nu știu ce am făcut, bă, Cătălina, uite la mine. Da, asta ce înseamnă? Doamne, nu, doamna, lăsați-o în pace, așa-și manifestă ea aprecierea față de dumneavoastră, îi place foarte mult cum arătați, credeți-mă, așa e, Cătălina. Lăsați-mă în pace, prost crescuți, niște nesimțiți în pui mei, că voi că mă transformați în emolăi din aia, mă lăsați-mă în pace. Cătălina, spune-o de ce ai avut la temă, zi odată. Bun, și asta a fost prima idee, așa cum v-am spus. Dacă aveți întrebări, vă rog frumos să mi le puneți acum, fiindcă n-am stat să mă opresc în timpul lecției, da? Cătălina, spune. O să mă duc numai la baie, vă rog frumos, că nu mai pot și mă scapă tare. Bă, fată, întrebări legate de lecție, ce baie visezi? Baia vieții, care baie? Că la-aia am stă gândurile la început ori. Vă rog frumos, lasă-mă să mă duc, că vreau să-mi fac nevoile, că nu mai pot. Miram aș pe nevoile voastre, că în pauză n-aveți timp și nu înfricați mie icrele cu baia voastră, dar mai lăsați-mă în pace, că deja este nervos. Alo, da, de la poliție? Doamne ferește, asta e surdă, n-aude suneria de la telefon? Tu mai întreb, nu vezi ce floacă are în cap, cum s-au dăcut salcea aia în capul ei? O secundă, dar haideți că vorbim acum, stați o secundă. Copii, ies până pe hol, vă rog frumos, liniște totală, da? Să n-aud că vă dărâma școala asta, da? Revin în 2 minute, hai. Da, bună ziua, spuneți. Bun, a plecat, Laura, dă whisky un pace. Acum să iau asta mea. Mario, dă drumul la box, așa să înceapă distracția, hai. Prevenit la oile noastre, copii, deci, oh my gosh, BBC News, de fapt, o să ies la din cu jandarmul ăsta după ore, deci mi-am găsit o rapandulă pe gustul meu, deci nu vine să cred așa ceva, deci ziua asta devine din ce în ce mai bună, no? Hai să ne continuăm orele noastre, unde am rămas, Cătălina spune. Doamna, știți, s-a sunat. Cum adică s-a sunat? Stai că nici